Bună tuturor, bine ați venit pe canalul nostru! În acest videoclip voi menționa problemele comune pe care camioanele Ford Ranger din 2019 până în 2022 sunt predispuse să le întâmpine. Numărul 1. Unele modele din 2019 au fost rechemate în SUA din cauza unui motor defect al suflantei încălzitorului care riscă să se defecteze prin scurt circuit. Reparația a constat în înlocuirea motorului defect al suflantei încălzitorului cu o piesă nouă îmbunătățită. Numărul 2. Unele modele din 2019 și 2020 sunt predispuse să întâmpine probleme legate de caracteristica Wi-Fi hotspot. Efectuarea unei actualizări de software rezolvă de obicei problema. Numărul 3. Unele modele din 2019 au fost rechemate în SUA deoarece cablajul selectorului de schimbare a podelei a fost direcționat incorect și este predispus să interfereze cu funcționarea pistonului de anulare a blocării schimbătorului de viteză a transmisiei de frână. Și această problemă permite de asemenea mișcarea schimbătorului de viteze fără a avea cheia de contact pornită și apăsarea pedalei de frână. Reparația a constat în redirecționarea firelor afișate pe ecran. Numărul 4. Unele modele din 2019 au fost rechemate în SUA din cauza bornelor nealiniate sau deteriorate din conectorul C422, care pot face ca lămpile spate să nu se aprindă. Reparația a constat în înlocuirea bornelor deteriorate și a carcasei dure care are terminalul pin deteriorat. Numărul 5. Motoarele EcoBoost de 2,3 litri din aceste camioane sunt predispuse să sufere din cauza acumulării de carbon în orificiile de admisie și în jurul supapelor de admisie. Această problemă provoacă ralenti brusc, ezitare la accelerare și performanță redusă a motorului. Se recomandă ca o unitate de reparații calificată să efectueze o sablare cu coajă de nucă a orificiilor de admisie la fiecare 150.000 de kilometri pentru a preveni acumularea excesivă de carbon. Numărul 6. La unele modele din 2019, circuitele de cablare a remorcii care sunt utilizate pentru a conecta un controler de frână a remorcii nu au fost instalate din fabrică. Această problemă împiedică posibilitatea de a conecta un controler electronic de frână a remorcii de pe piața de schimb la vehicul. Luminile remorcii vor funcționa, dar funcția de acționare a frânei remorcii nu va funcționa. Unele reprezentanțe Ford din SUA oferă să instaleze un kit de cablaj pentru controlerul frânei remorcii în vehiculele afectate, fără costuri pentru proprietarul vehiculului. Numărul 7. Cablajul de tractare a remorcii la unele modele 2019 și 2020 este predispus la coroziune. Această problemă face ca mesajul remorcă deconectată să apară pe tabloul de bord în timp ce conduceți fără a tracta o remorcă. Înlocuirea cablajului corodat cu unul nou și aplicarea de grăsime dielectrică la conexiuni pentru a menține umezeala în afară rezolvă problema. Acestea sunt probleme comune pe care camioanele Ford Ranger din 2019 până în 2022 sunt predispuse să le întâmpine. Să ai o zi minunată!